găsit la un nou episod. Astăzi suntem pe Granny. Iară degețelul magic. Să vedem. Hide. Dificultate. Easy, lasă așa că-s prea noob. Ce prostie asta? Asta de aceea. Nu, nici nu contează. Nu Dar de muzică nu pot să fac nimic? Ok. Lasă așa. Trebuie să facem un speedrun în câteva zeci de minute. Am mai jucat eu Granny. Noaptea întâi, bă, câte amintiri mi-aduc din 2022-2021. Cât de mic și prost eram. Cu ocazia acestui videoclip, o să fac reacții la videoclipurile mele vechi, o să fie foarte fan. Credeți-mă. Să încerc să pun degețelul magic cumva. Unde-i Grania? Mamă, nu mai știu să mai merg. Granny. Granny. Granny? Unde-i Granny? Că mi-e frică. No, în fine. Cărticica am găsit-o deja? E bine. Este Biblia. Doamne, bine ești cuvântat, Doamne, real dracu de degețel. Te bagi în ochii mei. Bă, nu știu unde-i Granny. Eu mă bucur că nu e deloc. Ce se întâmplă, bă, că mi se vede jumate din facecam. Că controllerul jocului e pe aici, pe jos. Brawl Stars 2. Mamă, nici nu pot să merg. Că îmi stă asta în ochi. Degetul și nici nu pot să-l pun, că nu mă... Și mai stau și cu telefonul. Parcă aici era, nu? Doamne, ce... Era pe aici? Trebuie să crede cu babeșca aia, fica lui Grenici. Mama lui Selendrina. Era pe aceea pe undeva, nu? Ia uite. Da, mă, eu știu totul, bă. Și dacă nu mă înșel, îmi trebuie cartea, să-i pun aceea. Să te ardă iadul și să mori în 2 secunde. Gata. Și cheia? Oh, ce țățe frumoase. Bă, unde e cheia? Că se întâmplă chestii cam dubioase aici. Știi că era ceva aici. Du-te, fă mai încolo. Nu cred. Granny, am luat-o pe fică ta. Ai ceva de zis? Că astea erau prin alt... Nu știu unde. Da. Da, mi-a dat o cheie de nimic. Adică nu mi-a dat nimic. Wow, ce-am găsit! Mama, filmez de 5 minute și
Granny să moară dacă știu unde e. Și nu, încă nu știu ce face prostia aia. Ai, trebuie să dau cu tabloul jos să-l găsesc, că altfel nu găsesc. Mam. De ce mi arăt jumate din față? Mă jucam într-o seară Brawl Stars cu prietenul meu și nu întreba ce s-a întâmplat. Și asta ce eu bag în cur? Astea sunt lanterne. Ați auzit? A picat ceva jos. Cred că Granny pică din picioare și s-a auzit parcă pică un șurub. Cred că Granny e un șurub. Nu mă mir. Bă, ce fac cu degetul magic? Uite, bă, frate, că nu am cum să-l țin, că e controlul. Și de ce n-ai bine mai fac cu face skin dacă mi se bagă degetul în ochi? Da, nu uitați să scrieți în comentarii dacă mai vreți cu Granny. Se pare că nu mi-a scris nimeni în comentarii, ură din partea voastră. Și după aia tot voi vă uitați la mine că nu fac ce vreți voi. Căcatul ăsta îmi trebuie aici să-l prind în cur. Așa, și mai trebuie vreo 3. Ce aici? Este un... mașina asta are doar un scaun, bă, frate. Ce e asta, Volkswagen? Mamă, ce mă sperai că pică bara asta de căcat. Mă cac pe tine de... Și bă, cheia de la mașină ca să descui portbagajul. Și pe aia plec cu altă cheie. Doamne, mă știu să deschid o ușă. Și iar mi se vede... Așa. Așa. Mă prăjez acuit. Ce e asta? Ce volam de la mașină? Man. Odată am făcut toată mașina, doar că îmi trebuia o cheia ca să o pornelesc. De ce? De ce? Nu, până sus trebuie să țin așa degetul. Nu, sincer, eu chiar nu știu unde e Granny. Cred că a plecat cu Grandpa după lapte. Să nu-ți drăp coițele, văroțul meu. Că aici e păianjenă, bolund. Clorna 2. Și să unde dracul pun, mă? Știu eu că de la fântână ceva. Nu? Mă, cum... Bă, cum mi se vede degetul, bă. Cred că nici un cap aici. Da, trebuie să mă pun pe... Să mă duc în bucătărie la aia. Nu pot să mă întorc pe aici, nu? Parcă puteam. Da, puteam. Rusei geamă și intrai. Unde dracu? Asta e bucătărie. Păi și unde dracu sfârșiterele și... Mamă, nu vă supărați pe mine că mi se vede degetul, dar n-am ce face. Îmi bai de 3 ori în același joc.
Vorbim despre melon. A, dar am uitat să vă spun, o să fac și cu one block. Sau cu facecam nebun. Și chiar dacă nu o să fie Minecraft original, o să fie un mod cu one block. Un fel de Minecraft copiat. Uite, vine dimineața, uite, se vede soarele sau... Hai că dimineața. Și asta ce? De ce l-a pus Granny să mai electrocutează, să-mi intre între ouă? Nu mai zice nimic. Că sună... Deja intrăm în cap. Așa-i cap și... Așa-i tai și capul Granny. Nu spune că asta e de la... ușe de la casă. Căzui în pișatul ăsta. Sări! Nu mai pot să sar. Trec, eu nu spune că aici e Marvel. Păi inginerul Marvel. Carnea și cora. Și aici ce-mi trebuie? Trebuie să trag cu shotgun-ul ăla, cred. Și-o găsit doar o parte din el. Aici e pe la... Spider-Man. Mă, filmez de 12 minute doar cu un joc. 2. Ăsta e un cod. Mamă, ce deștept sunt, bă. Nu-și dădea nimeni seama care e un cod. Marș, fă de pe ecran. Carne magică. Bă! O să-i dau un pumn. Da, cam atât cu acest episod. Granny se pare că este prea moartă ca să ne vorbească cu noi. Fă, mă auzi că-ți dau un pumn în cap de te omor. Nu mă aud. Da, lăsați un like, subscribe și o să apară one block. Dar din cele bune. Și pa, și pa!